DB Radio. Ați urmărit pe Liviu Bușu și am revenit în studio cu Ionuț, cum v-am promis. O să ne arate câteva talente, ultimile fițe. Hai, Ionuț! O lună de zile țara iubirii, Felisul în fără lor, unde dragoste și dor, Visul la îndrăgostiților. Tu ești regina mea, eu sunt regele tău. Tăticule, e de ajuns. Cine mai vrea să mă vadă cum cânt și cum dansez, să-l sune pe tăticul meu pe Petrică Cercel și aia e. DB Radio.